ma duscio se ne ho per datorie da nare vuole s-a făcut la șef peste provolie și își face legii lui. Era niște drojdieri care drojdea cu fata, dă baie rame pe acolo. La ceva sigur știe și ea că n-are voie de la șef. S-a făcut și ăsta șef peste câteva pizdulici și după aia l-a dat ordine de șef. N-aveți voie. Aia, n-avem voie, n-aveți voie. Faci, wow. Faci, n-aveți voie. Zic, șeful, ești original. Ești cel mai original. Bine că n-a existat tu pe vremea lui Dumnezeu. Dar tu acum existi pe lumea ta. Te-ai făcut șef peste niște pizdulici. Și odată, băiatul, sunt șef! Alea, de-abia aștept să duc pula șeful. Ăla, ei, cât de șef sunt! Ia ce chelie am pe băiat! Face, ei, să te pupă chelie! Pupă-mă sub chelie! Aolo, ești decalotat! De căcat? Nu sunt de căcat! Ești ce? Sunt original! M-am făcut șef de prăvălie! Nu e prăvălie. Și ce? Eu, dacă era un șef de ăsta, dai seama că l-a murea înainte de 39 de ani. De ce? Se ducea și pe minuscul. Dă-mi o bere pe vapor! N-am voie de la șeful. După aia se nebunea Eminescu, așa zicea. Aolo, n-are voie de la șeful. Și urla Eminescu. Dă-te-n pula mea! Dă-mi voie de la șeful. Nu, n-avem voie. De ce? Moare poetesul Pampersul Libresu. De ce? Are șeful grijă. Păi eu dacă are atâtea griji de șef, de ce mai are și grija mea? De-de-a, că de-aia e șef. Păi eu, ce mare șef e? E cel mai mare. Când mă duc la șef, la șeful e turbat așa la cap, îl vede pe băiat cu floci la bot, cu sârmă ghimpată în păr. Zice, și uite băiatul la mine. Știi ce o să faci? Le iei pe gagicile mele și le dai buie. Le-o dai și între craci. Faci că da. Cum? N-are voie de la șeful. Și nu mai ne-am dus până la fata lui tata, că a apăs și eu pe ăla, i-am tras o râgă el într-o zi. Cred că are și aia șef și n-are nici aia voie. Cum? N-are voie de la șeful? Păi cine e șeful lui fata? E tata? Ce? S-a făcut și el șef? Ce? Suntem o lume plină de șefi. Și nu mai e niciun muncitor. Nu. No. Tot e șef. Și zic, băi, și tu ești șefă? Băi, acum. Cumva. E șefă? De ce? Dacă mi-ai dat un diplom, că n-ai voie. Dar era speriată găcica, mamă. Era să iasă de-o prăvălie. Când se uita la mine, n-ai chelie! Deci nu poți să fii șef. Aolo, fată, dacă îmi fac chelie, fă-ți chelie! Fac eu, aolo. Păi cum își face șeful chelie? Că m-am dus și eu la gagicile de la coafor și am întrebat cât e o chelie.
Păi e mai scumpă decât o bere la cutie. Deci își menține chelia. Altfel n-ar mai avea succes la Cagici. Și n-ar fi șef. E cu chelie. Eu sunt plin de foci. A zis șeful, băi, dacă sunt cu chelie. Ăla zici că e preot ortodox român. O fi călugăr. Cum adică să te fuți tu cu un călugăr? Și zice, nu, n-am voie de la șeful. Face, băi, mă sacrific eu. Cum? Mă sacrific pentru călugărime. Călungărime. Și pe tine și pe mine, și pe mine și pe tine. Și pe tine. N-ai voie, să nu-l pupi pe ăla. Și uita fata la mine. A venit. Original. Și ce ți-a făcut? Nu știu. Cred că îi zice, stai pizda. O să rămână fără pizdă? Da, că sunt șef. Și stai pizdă!